Salutare prieteni și bine ați venit pe canalul meu. Numele meu este Marius și iată-mă la o nouă provocare la pescuit. De data aceasta la Hulipno din Cehia, un lac de acumulare care are o suprafață de 4870 de hectare. De ce spun provocare? Astăzi este 1 noiembrie, apa s-a răcit foarte mult, iar în astfel de condiții pescuitul este unul foarte dificil. Ce îmi propun de la această partidă este capturarea unui pește trecut de 10 kg. Credeți că o să și reușesc? E bine, rămâneți aproape și o să vedem asta împreună. Eu zic să nu mai lungim vorba și să ne apucăm de treabă. Iar vouă vă urez vizionare plăcută. La începutul fiecărei partide de pescuit, primul lucru pe care îl fac este să sondez substratul. E bine, pentru asta ce am aici este un marker care este legat în capătul unui fir textil pe care culisează un plumb. Firul de pe mulinetă este la fel numai textil, el are dimensiunea de 0,16 mm și asta pentru ca să poți lansa la distanță mult mai mare. De ce fir textil? Nu are elongație, iar poți să-ți dai seama mult mai bine de substratul pe care îl ai în față, totodată poți să-ți dai seama mult mai bine de adâncimile pe care le ai. Cum funcționează tot ansamblu? Cred că ați văzut mulți dintre voi. Pentru cei care nu ați văzut, vă pot și arăta. Montura, adică markerul și cu plumbul ajung în apă. Odată ajuns pe substrat, noi întindem foarte bine firul. Odată ce eliberăm firul de pe mulinetă, markerul fiind ușor, pluta de marcaj se ridică spre suprafață, iar astfel putem măsura lungimea firului care a plecat de pe mulinetă, măsurând totodată și adâncimea apei. În momentul de față sunt foarte incomodați, valurile sunt destul de mari, iar soarele bate direct în față, țin să observ foarte bine pluta de marcaj. Am făcut aruncarea, în momentul de față am întins foarte bine firul și ceea ce trebuie să fac acum este să eliberez firul de pe mulinetă, observând când markerul se ridică la suprafață. Venim cu o lungime de fir până la primul inel, uităm după marker, îl vedem. Încă o lungime de fir. Tot la fel nu se vede. Iar acum mai dăm încă o lungime. Și tot așa până observăm că markerul se ridică la suprafață. În valurile foarte mari mai ajunge apa până la picioare. Da, este o problemă destul de mare, nu se vede foarte bine markerul. Soarele îmi bate direct în față. Dar încă nu este ridicat de la suprafață. Acum, din ce văd, dau seama, este ridicat la suprafață, nu îl văd bine. Sper să reușesc. Da, din păcate markerul nu-l văd foarte bine. În momentul de față încerc să văd substratul, să văd cum se prezintă. Plumbul vine foarte bine pe substrat. Nu știu dacă observați pe vârful lansetei. Vine foarte lin. Acum s-a blocat în ceva. Aici s-ar putea să avem o adâncitură sau o agățătură, poate chiar.
rămâne de văzut. După o primă tură, drumul pare destul de curat, ceea ce înseamnă că tunul este destul de tare, nu prezintă nămol. Urmează, bineînțeles, să fac mai multe aruncări, să văd cum se prezintă substratul, iar totodată să încerc să aflu și adâncimea apei. Din păcate, din cauza soarelui strălucitor și a valurilor, care sunt destul de mari, nu reușesc să văd bine pluta de marcaj. Pentru asta o să încerc doar să văd substratul, dacă prezintă urme de nămol sau substratul este mai tare, iar pentru a afla adâncimea apei o să apelez la un prieten care are băsuță și sonar și o să încercăm în această metodă să găsim un loc mai bun de pescuit. Cu greu mare am reușit să sondăm cu ajutorul bărții și a sonarului. Am găsit o zonă mai bună, sperăm noi să fie productivă, undeva în 70 de metri. Cum am gândit să abordez partida? O să prepar puțină nadă, o să fie mai mult ca un fel de pastă pe care o să dăm cu spombul. Vântul este destul de puternic, curenții din apă sunt la fel destul de puternici, zic eu, iar o nadă mai compactă, mai grupată, o să persiste mult mai mult timp pe substrat. Astfel, ea eliminând atractanți, eliminând semnale chimice de hrană către pești. Nu vreau să creez un pad foarte mare de nadă, vreau să fie un pescuit cât mai exact, cât mai precis, pentru că peștele, în momentul de față, eu zic că, datorită faptului că apa este foarte rece, el nu caută foarte multă nadă, înghițitură, iar acolo unde vrea el să ia acea înghițitură, să fie și cârligul nostru. Tocmai din acest motiv, o să măsurăm lansetele, o să fixăm atât spombul cât și lansetele și o să pescuim pe distanțe diferite. Să vedem pe ce distanță o să răspundă peștii. Pentru a prepara nada, aici în găleată am de data trecută boilesuri pe care am pus lichide hidrolizate peste ele. În momentul de față ele sunt foarte moi, sunt pătruse în totalitate de lichid. O să iau câteva boilesuri pe care le sfărm. După cum vedeți, ele se sfărâmă foarte ușor, sunt pătruse, cum am mai spus, în totalitate de lichid. O să las și câteva particule mai mari, ca să rămână foarte puțin pe substrat, în timp ce nada se dizolvă, să zic așa. Sunt și boilesuri tari, mai sunt și solubile. Pot să rămână chiar și boilesuri mai întregi pentru eventualii pești mai mari care să frecventeze zona. Nu ai nevoie nici de crașă la bilele astea. Se zdrobesc chiar foarte, foarte ușor.
Pentru început o să nădim aproximativ 5-10 spomburi, nu foarte mult. Iar în funcție de cum o să răspundă peștii, o să continuăm să nădim. Partida o să dureze undeva cam la un 48-50 de ore de pescuit aproximativ. Deci nu avem un timp foarte îndelungat. Tocmai din cauza asta avem nevoie de un răspuns cât mai rapid din partea peștilor. Pentru moment, eu zic că este suficient. Ce pot să mai fac este să las și câteva boilesuri întregi. Acum, peste această compoziție, o să adaug o mână de pelecte, o mână de mix, este mixul boilesului belacean. Amestecăm bine compoziția. Peste această compoziție o să adaug, bineînțeles, lichide hidrolizate, producție proprie. Aici am CSL. Aici puțin hidrolizat din ficat. Iar cireașa de pe tort, din păcate, nu mai am așa de mult, hidrolizat din pește. Bun, amestecăm acum toată compoziția. Cam așa se prezintă nada noastră, este mai mult ca o pastă. Ceea ce o să mai fac este să mai adaug puțină apă caldă, nu multă. Astfel lichidele o să intre mult mai bine în particulele mixului. În mare, cam asta este compoziția. O să dăm cu spombul, să introducem chiar așa sub formă de bulgăre în spomb. Ea o să cadă frumos pe substrat, unde cu timpul o să se dizolve în apă, bineînțeles, transmițând semnale de hrană către pești. Practic este mai mult o păcăleală decât o hrană în totalitate. Hai să vedem ce o să reușim să capturăm. Am dat aproximativ 10 bulgări de nadă. Pentru moment este suficient. Să vedem cum o să răspundă peștii, iar pe urmă, dacă o să mai trebuiască, o să mai nădim.
Am ajuns azi dimineață la ora 10, acum este ora 2. Din păcate încă n-am reușit să arunc nicio lansetă. De data aceasta sunt ultimul. Deși am fost ultimul care a aruncat lansetele, iată la mine a venit și prima trăsătură. Hai să vedem ce am reușit să prindem. Peștele nu este unul foarte mare, dar este un semn bun. Un semn că peștele e dispus să mănânce. Trăsătura a venit destul de repede, aproximativ o jumătate de oră, 40 de minute probabil. A dus puțin cam în lateral. Este un pește mai mic, dar ținând cont de temperatura apei, de vremea care este, după cum am mai zis, suntem la 1 noiembrie și de faptul că pentru mine este prima partidă pe acest lac, începutul este unul bun. Avem număr la casă! Un mic ciorțănel, poate la 1 kilogram sau poate ceva mai mare, nu știu, hai să vedem acum. Hai să vedem și momeala de la cârlig. Înțepat foarte bine. Critică 16 mm de la cean. Totul într-o pungă solubilă. Un mic pește, este rece ca gheața. Un peștișor frumos. Haideți să dăm drumul ca să vină unica. După ea am venit. Op. Începutul l-am făcut cu pungi solubile. La cârlig am folosit critice pentru început de 16 mm, iar pe urmă am trecut la 20 de mm. După o serie de aproximativ 4 ciortani, am hotărât că trebuie să schimb. Drept dovadă, am trecut pe plumb pierdut, untura mea preferată, după cum ați văzut și în alte videoclipuri, iar la cârlig, rigul preferat, Amnesia, rig rigid, iar firul de păr moale din textil. Mă urmează să atașez rigul. Ce am nevoie în momentul de față este de un mic varnish pe care trebuie să-l tau. Am reușit să tau o bucățică de varnish mic. Punem pe croșetă, îl atașăm pe rig. Atașăm rigul de agrafa rapidă. Tragem varnișul peste agrafa rapidă. În astfel avem aici rigul care are o libertate de mișcare și el nemai putând ieși din agrafa rapidă. Bun, la cârlig, pe o lansetă o să atașez și am aici un borcan, sunt bolesuri aditivate și am pus peste ele, este hidrolizat implicat. Dimensiunea bilei este 20 de mm, întrucât vizăm, dacă se poate, exemplarele mai mari. Bun, atașăm stopperul. În care nu vrea să intre. Bun, am rezolvat și problema asta.
Da, am nevoie de extensia, pentru că distanța este puțin cam mică. Distanța de la bilă la firul la cârlig. Folosesc un stopper extensia. Pentru început o să pun mărimea cea mai mică. Reglăm varnișul. Da, acum avem o distanță bună, zic eu, aproximativ o jumătate de centimetru, pentru că acum apa este rece, nu lăsăm o distanță foarte mare. Bun, montura acum este gata de lansare, dar o să mai fac ceva. Într-un săculeț solubil o să introduc două boilesuri dipuite, din găleată, de la partida trecută. Facem rapid două noduri. Primul nod, după care al doilea nod. Tăiem între cele două noduri. Acum atașez săculețul de cârlig. Efectiv doar îl introduc de două ori și montura noastră poate să plece la apă. Întrucât peștii și-au făcut destul de bine apariția acum după masă, am reușit să prindem aproximativ 6 bucăți, atât eu cât și Marius. O să schimb puțin și meniul. O să nădesc cu câteva boilesuri activate, precum și boilesuri tari din găleată, pentru că se lasă seara, iar peștii să aibă se găsi pe patul de nane. Nu o să nădesc în continuare foarte mult, aproximativ 5 pomburi, eu zic că este suficient. Dacă o să mai avem prezentări, cu siguranță și peștii o să mai primească o porție de nadă. Pentru moment e suficient. Să vedem răspunsul peștilor în continuare. Întrucât se lasă noaptea,
Sperăm că și peștii mai mari o să-și facă apariția și o să reușesc până la finalul partidei să scoți un pește propus, un pește peste 10 kg. Am avut o trăsătură la lanseta plantată. Planta este mare, bune de văzut ce o să fie. Pomela de la cârlig a fost două bile, două critice, una 20 de mm și una de 14 mm. Puțină navă pe lângă cârlig. Un săculeț solubil, destul de mare, atașat. Wow. Încet se apropie de mal. Cum a simțit malul, cum a plecat mai departe. E un pește sălbatic printr-o suprafață de 4870 de hectare. Partida este destul de dificilă, după cum am mai zis, timpul în care pescuim, început de noiembrie, temperatura apei a scăzut foarte mult. Peștele nu se hrănește precum vara. O farfurie mică de nadă este suficient momentan pentru a provoca o trăsătură. Mai ales cum este și lacul Lipno, o suprafață așa de mare. Pescuitul plantat, bineînțeles că prezintă avantaje foarte mari. Luptă destul de bine, da? Acum rămâne de văzut.
Pește care luptă foarte bine. Un crab sălbatic de Lipno. Haide, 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 haide. Haide, haide. Haide, haide, trece înăuntru. Trece înăuntru. Bravo, bravo, bravo. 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 Asta este peștele, un pește frumos. Cu acest pește am atins obiectivul partidei, chiar dacă am apelat la pescuitul plantat. Un pește care, eu zic că are 10 kg. O să mai încercăm să mai plantăm o dată lanseta. Poate să reușim să prindem și încă un pește, de ce nu unul mai mare. Haideți să-l dezinfectăm și să le liberăm, să nu-l mai chinuim. Cum am spus, 10 plus. 10 plus. Obiectiv îndeplinit. Dacă tot am ajuns la pescuitul plantat, vreau să vă arăt modul cum am realizat, cum am plantat. Ce am aici este un rig destul de lung din amnezia, iar firul de păr mare din textil, exact cum practic la pescuitul lansat. Are o lungime de 30 de cm. Aici am făcut un săculeț solubil destul de mare în care am pus pelete de diferite dimensiuni, precum și boilesuri tari, dipuite. Acum, cu ajutorul unei croșete destul de lungi, o să trag rigul prin săculețul solubil. Bun, atașăm rigul. Poziționăm câligul aici foarte bine, să nu intre vârful într-un boiles. Este bine. Acum o să trag un varnish scurt pe rig. Atașez rigul de montură. Aici am o agrafă rapidă. Trag varnișul peste agrafa rapidă. Clipsul. Un plumb plat de 110 grame. Este suficient. După care atașăm montura exact cum o vedeți acum în cuva de la bărcuță. Introducem montura în cuva de la bărcuță. O așezăm. Bun. Aici o să mai adaug câteva boilesuri întregi. Suficiente. Punem și în partea cealaltă. Totul este pregătit, aranjat.
Urmează să o trimitem la apă, să așteptăm din nou marea captură. Așa este substratul unde plantăm. Încercăm să vă arăt. Bun. Bărcuța a descărcat. Așteptăm să vedem ce rezultate o să mai avem. Prieteni, iată-ne la sfârșitul aventurii de pe lacul Lipno din Cehia. O aventură care a durat aproximativ 3 zile. O aventură în care am reușit să ne ating țelul de a captura un pește trecut de 10 kg. Fiind și prima partidă pe acest lac. Lac care este unul foarte provocator și cu siguranță o să revenim pe el. Până la următoarea partidă, vă invit pe canal unde găsiți o serie de mai multe videoclipuri interesante. Iar acum vă las într-un apus de soare superb de pe lacul Lipno.